Ce părere aveți despre chipuri? Vedeți, pentru că este obsesia anului, să le acceptăm sau nu? Să nu le acceptați, să nu le acceptați. Nici măcar în pașapoarte, dar aminte, Doamne ferește, sub piele. Pentru că tot la Apocalipsă vor duce, da? Chiar dacă momentan se pare că nu ne mint cei care ne spun de la Ministerul de Interne că nu e niciun pericol și că în pașapoarte nu e vorba decât de amprenta digitală și de imaginea facială. Până la urmă, Apocalipsa nu va rămâne mincinoasă, nu va fi anul ăsta, va fi altă dată, dar tot va fi. Și orice am face noi, până la urmă, tot nu vom împiedica asta. Sigur, asta nu ne îndreptățește să punem mâinile în sân și să ne uităm unii la alții și vino cipule. Dar nu e de pregătit. Este sub demnitatea omului. Noi știm că animalele au început să poarte aici la ureche, nu pentru că au cerut ele, ci pentru că așa au considerat oamenii că animalele trebuie să poarte cipuri, sau mai știu eu pe unde pun cipurile. Este sub demnitatea noastră, plus că poate duce la ceea ce scrie clar Apocalipsa. La un control desăvârșit, tiran, din partea unor oameni care nu vor fi credincioși.